Ia-ți bun, ia-ți bun, ia-ți bun, ia-ți bun. Asta e gluma de la Sorin Pârcălav și am zis să transform într-un hook. Salut, bun venit la un nou videoclip unde eu mă numesc Mihai. If you're an English speaker and this is Romanian, you can check out subtitles over here. I believe I will put some subtitles. If not, the video is not for you and you can click out. Thank you. Așa, ne întoarcem în română. Am închis paranteza și am nevoie de o schimbare, am nevoie de o schimbare de show de scenă pentru că ultimele videoclipuri au fost prea sentimentale, au fost prea la corazon, pe emoție. Așadar, am nevoie să introduc o nouă persoană. Let's go! Gata. Băiatul, m-a chemat cineva. Ce se întâmplă aici? Hai să vedem. Am chemat pe Mr. Fighter CS, pe luptătorul de șah. Hai să continuăm cu seria de partide pierdute. Probabil ai uitat de seria asta. Ia uite, aici jucam cu Gavrilă Petrișor, eram cu negrele și ia uite cum are regele descoperit în gambitul regelui și asta trebuia să vin cu pionul. Asta trebuia să joc, să vin cu pionul aici. Asta e la mutarea patra. Am greșit până și la mutarea patra am greșit. Aici am fost prea calic. Îți arăt câteva chestii. Aici stau ca în rău, ca eu am regele slab. Ia uite cum se schimbă situația. Aici vine cu tura, îmi ia niște pioni. Aici e complet câștigat. Aici e aproape câștigat. Și aici m-a dat mat. Dar hai să vedem cum am ajuns acolo. Hai să începem de la bun început. Înainte să începem, hai să fac o scurtă prezentare, că ți-am captat atenția, sper. Ăștia 5-7 muschetari care se uită la mine. Doamne ajută! Doamne ajută! Lumea, să cum îmi fac datoria să fac videoclipul. Hai să mă prezint puțin, mă numesc Venețanu Mihai, pentru cine e nou pe canal. În prezent sunt antrenor de șah, antrenez undeva la 15-20 de copii. Uh, am, am fost și încă sunt și jucător, dar sunt mai puțin activ. Am Elo, cel mai mare am pe online, am 2500 pe chess.com la toate probele, la Blitz, la Rapid, la Blitz, la Rapid și la Bullet, iar la șah clasic am 2100 și ceva, 2120, aș zice că am valoare de undeva la 2200, poate chiar 2300. Cea mai bună victoria mea e cu Ivan Sokolov. Apropo, dacă ești plictisit de chestia asta, dă skip unde începe partida. Dacă nu, eu îmi fac datoria să prezint un pic de backstory, backend. Deci, aici, în partida de astăzi, ăsta cred că o să fie episodul numărul 18 sau 19. Am jucat în 2019, deci acum 6 ani de zile, a fost septembrie, 6 ani de zile efectiv, uh, împotriva domnului Gavrilă Petrișor. Am tot respectul și toată stima pentru dânsul, îl cunosc și am mai jucat mai multe partide. Am pierdut partida asta pentru că se numește seria de partide pierdute. A fost în runda a șasea, a fost în cadrul turneului Zilele Cetății, ediția 14 în Târgoviște unde am locuit mult timp și acum m-am mutat la Cluj. Este comentat, este anotat de nimeni altul decât Mihai Venețeanu, adică decât de mine. Uh, Pe vremea aceea aveam undeva la rating, s-a jucat la șah clasic, eu 60 de minute, adversarul 60 de minute, ni se adaugă 30 de secunde pentru fiecare mutare, mutăm și apăsăm și eu aveam elo undeva la 1850 sau 1900 și domnul Gavrilă Petricior tot așa undeva la 1900, 1950 sau aproape de 2000. Amândoi de categoria întâia. Și era în runda a șasea, era o partidă foarte importantă, mi se pare că am jucat la masa întâi. În turneul ăsta, apropo, l-am bătut pe tata în turneu, taică meu, care s-a supărat și foarte orgolios, a zis că, doamne, că nu se poate așa ceva, să vină martorii, să vină spectatorii, cum se poate, doamne, să mă bată, deci, tata avea 2100 sau 2200 2100 la șah clasic și eu aveam, bine, cred că avea undeva la 2000 și eu aveam 1850 și, mă rog, am bătut ce faci, ce vrei, ce să zic, na. Hai că deja prezint partida fără să zic. Deci mi-a jucat E4, E5, gata, acum oficial începe partida. Și pionul la F4 marchează gambitul regelui. Incredibil! Se poate așa ceva numai la amatori. Nu o să vezi asta. Bine, poate vezi la niște mari maestri, dar decât dacă e prea nebun albul. Și negru. Să fiți amândoi prea nebuni. Și eu am acceptat provocarea, normal, bați pionul. Nu ești, trebuie să zic, nu ești pizdă. Nu te dai înapoi. Nebun la C4. Interesantă varianta și m-a invitat. De obicei se joacă ca F3. Logic, pentru că
Altfel, poți să vin cu dama și am făcut asta. Și mai ai și alte variante, poți să joci ca alt F6 sau chiar direct pion la D5. Incredibil, e și asta o variantă. Ia uite ce chestie. Și recuperez pionul. Mă rog, amândouă părțile recuperează pionii, dar ca sunt pioni egali. Albul are mai multe piese dezvoltate, dar are regele în centru, ameninț cal F2, ameninț turn de 8, o să joc nebun G4, pe total compensație. Și a câștigat Ganguly cu Van Hao cu negru, l-a bătut pe Ganguly, am pus asta o analiză. În fine, ne întoarcem la partidă, nu o supraanalizăm deschiderea. Dacă vrei poți să te uiți la mutările astea, de asta le-am arătat că F6 și D5 sunt opțiunile negrului, sau damă H4 aici ce am jucat eu, și acum am jucat damă E7, este o inexactitate, este o greșeală, ai mai multe opțiuni aici, poți să joci ca F6 mutare bună, poți să joci pion la D6 mutare bună, poți să joci pion la C6, mutare interesantă cu ideea pion la D5, poți să joci pion la D5 direct și dacă îți bate iarăși ca F6 cu inițiativa. Dar eu am jucat damă E7, care nu este atât de bună. De ce am jucat damă E7? Pentru că vrea să joace cal F3 și am zis, bă, îl prevestesc și atac pionul din E4. Dar logic că joacă cal C3 și asta nu mi-a dat eu seama. Mă așteptam într-un fel să joace cal C3, dar nu am văzut că e prea puternic amenințarea de cal D5 și are plus pe egal deja aici. Direct din dama H4 aici negru are un mic plus, apropo. Și de aici practic am schimbat evaluarea de la minus 0,4 la plus 0,4 cel puțin. Deci, na, cu 0,8. Că 0,4, 0, înțelegi la ce mă refer. Deci am făcut o mutare slabă, dar mai E7 e o greșeală. Cal C3, cal F6, îmi scot calul, ok? Ca să-l previn, dacă vine cu calul pot să bat. Cal F3 scoate piesele și bă, mă invită, mă amenință, bă, zice ia pionul. Cum am zis la începutul video, ia pionul, ia-ți pionul, ia pionul, ia pionul, dar i-am zis ia bonul. Că, ideea e că joacă cal de 5, iar la damă de 8, îmi imaginez că ar fi jucat pion la D3 sau pion la D4, nu? Sau are ceva mai bun? Damă E1 sau damă E2. Asta am și văzut. Iar la F5 D3 și câștigă piesa. Asta am văzut în timpul partidei. Și pierdeam o piesă dacă jucam cal la E4 sau dacă plec altundeva din dama aici, damă de 6 am mai calculat, asta în timpul partidei, iarăși dama E2 sau ceva, mi-atacă calul, nu pot să plec că sunt legat, pion la F5 și pion la D3 și e GG. Sau, mă rog, îmi zice C6, dar pur și simplu mi-a calul cu șah, e GG, o să fie GG. Așadar m-am dezvoltat, și el foarte agresiv, bă, ce bine a jucat Gavrila Petrișor, tot respectul, toată stima, dacă vă uitați la asta acum, domnul Petrișor, bă, ați jucat excelent aici, cu inițiativa, ați venit cu pioni în față, ați dezvoltat piesele și apropo, mai multă lume trebuie să facă asta, să facă videoclipuri, să arate lumii, oamenii vor să vadă. Domnule, vrem să vedem cum a pierdut domnul, cum a pierdut nenea. Domnul ăsta, Venețean Mihai, care se laudă atâta că l-a bătut pe Ivan Sokolov, care nu știu ce, că a câștigat, a ieșit vicecampionat național, a ieșit locul 2 la campionatul național, domne, la sub 2200 la experți, de 2 ori și în 2022 și în 2025. Cine e, domne, acest Venețeanu Mihai? Domnul luptător de șah cu canalul pe YouTube. Deci ia uite ce bine a jucat domnul Gavrila Petrișor în 2019, cât aduce pioni în centru, deschide nebunul și vrea să bată pe F4, da? E clar. Și să dezvoltă toate piesele, nici nu contează care e regele pe F1. O să joace rege F2 și turne 1 și face rocada manual. Eu i-am luat pionul acum. Am zis, ia-ți pionul, ia pionul și am calculat și pleacă Alic. Trebuia să joc pion la D6, bate pionul și după aia, nu știu, să joc ceva, nebun G4 sau ceva, orice. Și ia să pun repede laptopul la încărcat, mă scuzați 2 secunde, puteți să vă uitați la partidă, trebuie să iau încărcătorul, este foarte, foarte mirobolant și important. Sper că vă plac glumele mele, de asta l-am chemat pe luptătorul de șah Venzo, să-și pună șapca și să facă divertisment aici, gata, l-am încărcat. Deci am bătut pionul și ca să vezi, într-o greșeală, lăcomia strică. Cal la D5, damă de 8 și acum damă E2, mi-atacă calul. Dar acum nu mai are pion la D3 să câștige calul. Nebunia la F4, joacă la inițiativă, ia uite cum are toate piesele scoase, vine cu tura la E1, mi-atacă aici. Am jucat pion la D6 să mă apăr, că m-a amenințat rău. Pion la C3 și apără pionul. Foarte tare a jucat, bă, băiatule. Face un lans de pion și după aia joacă cal G5 să-mi ia calul. Mi-a calul, mi-a calul. Na, e urât, e rău. H4, bă, băiatule, cât de bine a jucat la inițiativă, la joc dinamic.
Bă, mi-e ciudă când am jucat eu partida asta cu albul. Atât de mult îmi place jocul lui. De ce a jucat H4? Ca să vină eventual mai târziu turn H3. Poate să joace turne 1. Vrea să joace cal G5, bă băiatule. Sau nebun G5. Ideea lui, eu am jucat nebun E7 ca să nu mai permit cal G5, că acum bat de 2 ori, bat și cu dama. Deci eu dacă stăteam pe loc, dacă jucam de exemplu nebun E6, probabil că are cal G5 sau ceva, dar nebun E6 nu merge că are cal C7. Dacă jucam o mutare alandală la nebun de 7, imediat cal G5 și îmi ia aici de 2 ori, deci recâștigă pionul, vine cu tura pe 1, face regele praf și sunt muci. Da? Și cam asta e ideea, am jucat nebune 7 ca să-l previn, H4 ca să întărească amenințarea, rege F8 să ies de pe legătura de la damă și poate mă întorc înapoi cu calul. Rege G1 vine cu tura pe F1, bă, incredibil a jucat, nebune 6. Acum dacă joacă cal C7, m-am gândit eu, că am nebun C4 și nu mai merge. Nu mai merge că nu mai vine cu șah calea la C7. Și deci a jucat cal G5, ok, nebunia la G5, am pus minus pe plus, nebunia la G5 și aici trebuia să joc damă de 7 și scap. Incredibil. Deci el a greșit când a jucat cal G5 și că a jucat rege G1, iarăși probabil trebuia să joace un turn F1, turn E1. Deci negru în continuare a păstrat balansul, a păstrat echilibru. Da? Și aici am greșit, gafă. Calea la G5 este gafă. Trebuia să țin piesele tari, astea, și pur și simplu să plec din damă. După aia joc turne 8, joc dacă e H6, trag și regele sus și vin și cu cealaltă tură și rămân cu pion în plus. Și rămân, nu prea îmi pasă de pion în plus, încât îmi pasă de regele meu să fie în siguranță. Deci asta trebuia să joc. Foarte tare a jucat domnul Gavrilă Petrișor oricum, că am bătut aici și m-a executat extrem de bine. Aici mi-atacă nebunul. Bă, și m-am dus să iau și al doilea pion, că am zis că, bă, pion gratis, pion gratis, pion gratis, dar nu pot să le iau imediat, că mi-a târnă nebunul. Așadar am bătut, a bătut și aici, dama la G5 trebuia să joc cale 7. Se ameniz nebunul, se retrăgea sau dădeam un pion, turn B8 și acum damă de 7. Și turne 1 tot stă mult mai bine, dar joc și eu măcar pion la D5 și încerc să supraviețuiesc, să țin poziția. Astea erau cele mai bune mutări. În continuare, dacă îți vine să crezi, să dau un pion, dar eu am luat un pion. Al doilea pion pleacă Alic. Turn H5, ia să vezi ce face el cu inițiativa asta. Turnia la F5, mutare briliantă. Mutare excelentă. Dama aia la F5, ce se întâmplă? De ce a dat o tură? De ce a dat o tură pe un pion? Turn F1 și mi-a dama. Și pică calul și mă duc la mal și vine uraganul. Îmi ia calul, mi-a dama. Da? Deci damă pe 2 ture. Singura șansă este să bat tura. Sau poate să joc pion la G6, dar nu mă ajută nici pion la G6. Poate să vină, de exemplu, dama la E6. Și oricum mă face praf. Sau bat și pionul ăsta e vulnerabil. Pionul ăsta o să fie vulnerabil, deci e și mai rău. Deci am bătut tura, am preferat să bat și după aia să fug din rege. Mai era o variantă și rege la E7, tot asta ar fi urmat damă F7, deci hai să-ți arăt partida, deci același lucru, rege de 8 și foarte tare mă amenință cu mat, nu se grăbește să ia pionul, aș fi mișcat turne 8 și încerc un turne 7 poate ceva, nu știu, încerc să supraviețuiesc sau cale 7 și pion la C6, dar foarte tare aici, nebune 6, mă forțează la cale 7 dacă joc cal B8, e mult mai rău, mult mai rău, bate aici turne 8 și regele meu e praf, joc asta, ceva de genul, sau îmi ia pionul, vine pion la D5, muci, sunt muci aici. Deci am preferat cale 7, să închid portița, turne 8, nebun F7 și mi-a calitatea, bă băiatule, mi-a calitatea, că altfel eram complet pierdut, am jucat un C8, probabil că trebuia să joc rege de 7 și să bat cu tura, nici atunci nu eram un jucător prea bun, cum nici acum nu sunt la fel, pion la C6, nici nu mi-a luat calitatea instant, a zis, bă săracule, mișcă tura aia, bă băiatule, puteam să mișc tura, incredibil, dacă, ia, aici, jucam cu tura, bă și sunt pierdut, efectiv, joacă, nu știu, nebune 6, mi-atacă tura și sunt pierdut, efectiv, n-ai ce să faci, adică nici măcar nu mi-a luat tura, că nebunul lui e mai puternic decât tura, îți dai seama, zis, bă săracule, mișcă tura aia de acolo, că nu-mi pasă, nebunul meu e mult mai puternic. Și mi-a luat tura până la urmă, rege de 7, m-am dat la o parte, trebuia asta să fac de mai mult timp, am pierdut o grămadă de mutări și ia uite cum vine cu piesii peste mine, puteam să cedez acum, dar am mai jucat, nu știu. Și mi-amintesc de domnul Cheșa, Dumnezeu să-l odihnească, să-l ierte. Era domnul Cheșa Viorel, nenea care era mai în vârstă, cred că avea vreo 50-60 de ani.
și era din Ploiești, alături de domnul Gavrila Petrișori și mi-amintesc că era la Târgoviște și veneau din Ploiești până la Târgoviște, sunt undeva la 60 de kilometri, 60-70 de kilometri, uh, sau nu, între 56 și 60 de kilometri Ploiești-Târgoviște și a venit la turneu domnul Gavrila Petrișor cu Cheșa Viorel și eu nu cedam și era Cheșa Viorel care se uita urât pe mine, bă, nu cedează ăsta cu negru, ei probabil făceau naveta, mai mult ca sigur și era, cred că ultima rundă din zi sau penultima rundă și se duceau la masă, trebuia să se ducă la masă și l-aștepta pe pe Gavrila Petrișor. Domnul Cheșa Viorel între timp a murit, dânsul, și îmi pare rău, dar a fost foarte, foarte de treabă. Așa ca o paranteză, mi se pare că aveam multe partide câștigate undeva la vreo 3 eu cu dânsul, dar nu contează, asta e irelevant. Dar mi-amintesc de faza asta comică, că eu nu voiam să cedez. Eu jucam, eram enervant, efectiv, pentru dânsul și îl aștepta pe domnul Gavrila Petrișor și Gavrila Petrișor juca, trebuia să mă bată cu albul și eu țineam, trăgeam de timp, mai stătea 30 de minute, 20 de minute, o oră să mai joace cu mine și să mă bată ca să întârzia la masă. Deci ca să înțelegeți, ca să vă pună în prim plan. Păcat că nu am niște poze. Dar n-am pregătit, o să caut niște poze. Nu am făcut prea mari pregătiri. Pion la D5 mi-a luat un pion. Aici nu am cum să mă apăr, e clar. Și dacă mă duc să iau pionul, e mai bine. Da? Dar, nu știu. Trebuia să joc așa. Mi-atacă tura, bat și eu aici, nu știu, trebuia să joc așa. Am zis că îi fac pionul liber. Am încercat pionul la D5 să complic jocul. Mi-a bătut, am bătut cu regele. Mamă, și unde m-am dus cu regele, bă băiatule. Nu pot să bat cu tura și am zis să nu mai stau să-mi dea șahuri. Și poate vin cu calul, bă, m-am dus cu regele aproape să-i ameninț regele lui, incredibil. Ia uite unde mă duc cu regele, am zis, dintr-o dată mi-au venit niște idei că poate mă duc și la atac. Ia uite ce gânduri aveam. Și acum vin cu calul, poate vin aici. Dacă îmi dă niște șahuri, o să bat cu regele, pionul, și am venit cu calul și dintr-o dată mă apropii de regele lui, dar lui nu-i pasă. Rege e 3, bă, stai așa un pic. Deci ia fi atent. Dacă el face damă, șah și șah, dar din păcate nu merge, bă băiatule, nu e mat. Ar fi fost mat, dar are damă în față, bă. Și ia uite cât de curajos eram. Asta denotă stilul meu de joc și perseverența și atitudinea mea. Că bă, chiar până la... Ia uite, a dat dama pe cal și acum scoate altă damă. Și aici suntem, cum eram de la începutul partidei. Acum am ajuns unde trebuie, turn de 1 și acum pot să dau partida repede. A dat tura, a dat dama așa, făcea mișto de mine și eu am făcut mișto de el, acum jucam instantaneu. A făcut și tură, bă, noi suntem prieteni, era simpatic, mă. Eu cu domnul Petrișor, cu domnul Gavrilă, suntem tovarăși. Uh, nu l-am mai văzut de mult timp, știu că se mutase la Bârlad sau lângă Vaslui, parcă Bârlad era lângă Vaslui, devenise judecător sau judecător, mi-amintesc, în așa și da, și era prieten cu domnul Cheșa Viorel, venise de la Ploiești, conducea o mașină, încă e tânăr, cred că are până 40 de ani, are familie, deci toată stima și tot respectul pentru domnul Gavrila Petrișor. Nu l-am mai văzut de mult timp, nu l-am mai salutat. Nu știu ce mai face, parcă s-a întors la Ploiești, nu mai știu dacă s-a întors la Ploiești, acum s-a remutat. Știu că e băiatul lui Vlad, băiatul lui pe care îl cheamă Vlad, acum e la facultate în București, nu știu dacă a terminat. Parcă era la ceva la ASE sau la medicină, nu mai știu, parcă e la medicină. Deci, dacă vă uitați, dacă ia să fac imaginea mare, acum să mă vedeți, că am stil cu șapca asta. Și am înregistrat aproape 20 minute, nici n-am înregistrat atât de mult. Am avut de împărtășit. Și mă uit cu toată stima și cu simpatia și mi-aduc aminte de amintirile astea cu zâmbetul pe buze. Parcă erau ieri, când jucam cu domnul Gavrilă, când jucam cu domnul Cheșa. Și dacă vă uitați, dacă vă uitați domnul Gabriel Petrișor sau băiatul lui, dacă se uită Vlad, vă salut pe amândoi și oricum salut pe toată lumea care se uită. Două muște. Da, mi-ar plăcea să ne mai vedem față în față și să mai stăm la o vorbă, la un șah, la un blitz, la un șpriț, poate nu n-am stat până acum, sau la o masă caldă, să mai vorbim. Deci, cam asta e partida de ziua de azi. Uh, Marchează, cred că, episodul numărul 18 din seria de partide pierdute. Încă din 2019 pierdeam partide. Am construit armură până în ziua de azi, după 6 ani de zile. Nu devii bun la șah așa peste noapte. Da? Deci,
Bravo, ai stil. Măcar atâta. Bravo, ai stil, chiar dacă am pierdut partida. Sper că ți-a plăcut. Sper că ți-am adus un zâmbet pe buze, că în ultimele videoclipuri am făcut chestii prea emoționante, că mă denotă că e mult stres pe capul meu și fac multe chestii singur și, mă rog, la un moment dat o să izbutesc, o să sau e izbânde, știu că e și izbutez și izbândez, nu știu, nu le am cu gramatica. Și o să reușesc eu să cresc și canalul de YouTube, să ajut elevii la șah, să ajut copiii, să ajut oamenii să crească la șah și să aplice șahul în viața de zi cu zi. Memorie mai bună, răbdare mai multă, da? Concentrare și atenție, stăpânire de sine, control, calm, strategie, da? Asta te învață șahul, ok? Dar te bază doar pe asta. Un minus, lumea nu prea vorbește despre minusuri. Ai grijă, dacă joci șah, o să fie un pic cam sedentar. Că stai pe un scaun, stai jos, ești statornic. Așadar, remediu, pro tip, sfat bun, fă sport. Dacă faci șah, dacă joci șah sau faci ceva la calculator sau stai pe scaun, ești statornic, ești sedentar, fă sport ajută enorm de mult. Enorm. Doar încearcă. Doar fă asta și zi cum iese. Nu căuta griji, gânduri, să zici unui prieten. Nu zi nimănui. Apucă-te de sport. Mergi pe jos. Ok? Și o să te ajute. Mai ales dacă ai un job, dacă stai în fața calculatorului. Sau dacă te uiți la televizor, dacă te uiți pe YouTube. Se aplică același lucru. Deci o să închei videoclipul. Sper că ți-a plăcut. Dacă ți-a plăcut, susține-mă cum vrei tu. Orice e primit. Sigur știi ce se face pe YouTube, trebuie să știi, dacă nu e primul tău video pe YouTube, dacă e primul tău video pe YouTube la care te uiți, există butonul de like, share și subscribe sau să lași un comentariu. De ce să lași un comentariu? Pentru că vreau să vorbesc cu tine, omule. Vreau să vorbim, da? Hai să vorbim. Lasă un bună sau un salut, orice. Nu fi sfit, nu fi fricos, nu fi. Pe aici pe canal nu este nimeni fricos. Dacă intri pe canal, trebuie să lași un comentariu. Trebuie să fii curajos. Asta vă învăț eu. Curajul. Dacă este un lucru să iei din partidele mele sau din ce prezint din videourile mele, este curaj. Să ai curaj. Deci dacă vii pe canal, nu există frică. Nu ai frică. Nu ai teamă. Nu ai spaimă. Aici pe canal toată lumea este curajos. Cu to- sau cu toată lumea e curajoasă. Cu siguranță nu toată lumea știe limba română. Toți suntem curajoși, ok? De ce fac așa? Ca să lași un comentariu. Ok. Și trebuie să mai anunț cu ardoare și cu toată stima de sine, toată încrederea. Poți să ai toată încrederea, sunt Gina Felea. Deci cu toată încrederea, link în descriere, 6 săptămâni cu mine ca antrenor, complet gratuit. Dacă nu te-am convins, gândește-te cum o să fii peste 6 săptămâni, cum alegi să fii. Să ai o minte limpede, sclipitoare sau să pierzi vremea și să nu intri la o ședință de șah cu mine ca antrenor. Și acum este gratis. Cine știe, poate pe viitor o să fie cu bani. Bine. Siguranță fac lecții cu bani cu elevii mei în altă formă, 1 la 1, ședințe 1 la 1, dar na. Sper că ți-a plăcut video, sper că ți-a plăcut șapca, sper că ți-a plăcut ochii mei verzi și sunt cam obosit. M-am și angajat, am loc de muncă acum, nu mai sunt, mă rog, pe lângă că sunt antrenor de șah, m-am și angajat și o să postez în continuare, stai aproape, rămâi aproape de video zilnic, da? Deci în fiecare zi postez, am provocarea asta de 40 de zile, sper să postez după aia, după provocarea asta de 40 de zile unde postez zilnic, mă filmez zilnic și postez zilnic, sper să transform și să fac mai mult de atâta, să fac poate 100 de zile să postez zilnic, poate să postez de 2 ori pe zi. Vreau să învăț platforma TikTok. Vreau să am colaboratori. Vreau să mă ajute lumea, vreau să colaborez cu oamenii, poate chiar să plătesc oameni și să mă ajute să găsesc pe cineva să mă ajute să editez video și să mă ajute la mai multe chestii, și de marketing, și de vânzări, și de publicitate. Deci dacă chiar te interesează, lasă-mă mai jos un comentariu, dacă chiar te pricepi, dacă ești pe domeniu. Și poate lucrăm ceva frumos. Deci cam asta a fost astăzi, eu am fost Mihai.
Astăzi sunt mai bine, sunt mai bucuros. Acum sunt cam obosit. Eu am fost Mihai, am obosit, pierdut cu partida, dar curajos, curajos și cu zâmbetul pe buze. Deci ne vedem data viitoare, mâine adică, stai aproape și îți mulțumesc de participare, îți mulțumesc de vizionare, îți mulțumesc de resursa ta cea mai de preț, adică atenția. Atenția și timpul. Mulțumesc frumos, la revedere, pa, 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 pa.